Bună ziua, dragi prieteni! Bine ați venit în orașul Oravița, la crescătoria mea de porumbei voiajori. Eu mă numesc Moldovan Radu, am vârsta de 16 ani și am această pasiune de când eram mic copil. O moștenesc de la tatăl meu, care este și el columbofil. Porumbeii îi joc pe titulatura de concurs Moldovan Radu din sezonul 2023, în care am obținut niște rezultate foarte bune și în 2024 niște rezultate și mai bune. Înainte de sezonul 2023 am jucat porumbeii de pe alte denumiri împreună cu tatăl meu și am avut și atunci rezultate remarcabile la nivel de club, județean și provincial. Sunt un crescător care este pasionat de toate categoriile, inclusiv de concursurile de tip columbodrom, dar din păcate unele categorii nu prea le pot juca la nivelul la care aș dori din zona în care sunt, deoarece locuiesc în Oravița, județul Cara-Severin, printre ultimele distanțe din zona de vest, la categoriile de extrem și maraton, adică am peste 150 de km de prima linie, iar la viteză am în jur de 40-50 de km de prima linie, ceea ce nu mă ajută să fac rezultate bune și am decis să mă axez pe maraton extrem, unde am avut și cele mai bune rezultate. De exemplu, porumbelul meu bine cunoscut Thor, care a obținut 8 trofee la categoria maraton, fiind locul 1 palmares maraton pe județul Cara-Severin, și multe alte trofee, de exemplu locul 3 Berlin internațional pe centru Reșița, locul 3 palmares Berlin, locul 6 provincial Berlin palmares 2 ani, locul 3 maraton tineret județean 2023, locul 2 As Maraton Matur 2024 și multe alte rezultate remarcabile, inclusiv de top provincial și top național. Am observat că porumbeii mei și zona cere să joc sistemul natural, concursurile din provincia de vest fiind foarte, foarte grele. Porumbeii, în opinia mea, nu prea se pretează la văduvie, cel puțin în crescătoria mea. Nici nu am încercat acest stil de joc, dar rămân pe natural. Împerechez porumbeii de matcă în luna februarie, cu mici excepții, iar porumbeii de zbor încerc să îi împerechez undeva la 15-20 martie, pentru ca la prima etapă de concurs de viteză să am porumbeii pe ouă. Ca origini de porumbei în crescătoria mea, dețin porumbei din Olanda, Belgia, Germania și România. În reproducția mea se află peste 10 fii și fiice sau frați cu campioni internaționali și naționali, din care aș vrea să enumăr câțiva, adică ar fi fiul Lloyd, 1 internațional Barcelona 2018, fiica Silvi, 3 internațional Barcelona 2014, fiul din Powerboy, locul 1 internațional Pau, fiică din Petar, 1 național Narbon și alți fii, de exemplu fiică Mr. Co, 1 național As Maraton Maturi 2016 și 1 național Maraton Matur 2016 al lui Terău Dănul din Sălaj. Acești porumbei am achiziționat din dorința de a avea un material genetic cât mai de calitate și în urmă cu un an de zile m-am apucat să achiziționez niște porumbei de calitate, zic eu, și pentru categoriile de distanță scurtă, implicit și pentru columbodroame. Joc columbodroame de 5 ani de zile, am avut rezultate remarcabile de top 3, de top 5 finală. Cel mai recent rezultat este locul 6 Hotspot 1 Europa Master Pigeons și cel mai de preț rezultat este locul 2 la campionatul mondial din 2022 de la Mira și locul 3 tot la campionatul mondial la categoria As Porumbel 2022 Mira. Am adus pentru categoria viteză demi-fond-fond porumbei din celebrele linii de Kittel, am adus nepoți de Kittel, din celebrele linii de Porsche de la Pipa Elite Center am adus nepoți de Porsche, 3 nepoți al lui Porsche am în reproducție, nepoți de Best Kittel 2, de Mention Best Kittel,
Am adus inclusiv un porumbel care este locul 3 național FOM Palmares 3 ani în 2020 în reproducția mea și acești porumbei, după cum am spus, îi folosesc pentru columbodroame, dar și pentru zborurile cu pui din campionat. Anul trecut am jucat cu pui pentru categoria viteză în campionat. După aceea o parte i-am trimis pe columbodroame, o parte i-am vândut, pentru că la pui mai există șanse să fac rezultate cu județul, dar la maturi, la categoriile scurte, nu prea există în zona mea, după cum am spus, și am preferat să mă axez la maturi doar pe maraton. Și eu cred că asta pe viitor îmi va aduce rezultate cât mai bune în crescătoria mea și nu numai. Ca referințe columbofile am avut foarte multe. Un rezultat extraordinar este obținut în Pakistan din 2 porumbei de la mine. Este locul 1 național Pakistan la 700 de kilometri, la cursa de 700 de kilometri. Domnul Asim Kadir a obținut acest rezultat cu un porumbel 100% din crescătoria mea. Pot spune că sunt un selecționer foarte dur al porumbeilor, deoarece joc pui în campionat cu județul Cara-Severin și acest lucru îi selectează foarte drastic, deoarece eu stau la 50 de kilometri aerieni de clubul unde joc pui, deoarece la clubul nostru nu se joacă pui. Și atunci puii de mici trebuie să aibă instinctul de a se desparte de stol și de a veni pe capul lor, cum se spune aici, la mine. Îi joc și la fond pui, îmi selectez un lot și în primul an în care am jucat fond pui s-a dovedit că am selectat lotul și porumbelul care a venit primul de la fond pui în prima zi a reușit să facă anul acesta 2 extreme la vârsta de 1 an, având cei mai mulți kilometri din zona de vest, din 2 etape de maraton extrem ca Yarling. Pregătesc păsările înainte de prima etapă, cu o săptămână, fiind o săptămână foarte aglomerată, vă dați seama, pentru toți crescătorii este o săptămână cu multe emoții. În acea săptămână încerc să mă axez pe antrenamente, porumbeii să fie liniștiți și încercăm să le oferim vitamine și cam atât înainte de primul concurs, deoarece pe mine primele concursuri nu prea mă interesează ca sosiri, mă interesează mai mult ca procentaj, fiind doar niște antrenamente pentru etapele de maraton și extrem. Dar de la fond începem și pregătim, și de la etapele de 300 începem și pregătim porumbei corespunzător. Eu am ales de câțiva ani de zile să merg în proporție de 99%, pot să spun, pe produsele de la CES Pharma, de care sunt foarte mulțumit, și folosesc în pregătirea porumbeilor înainte de etape electrolitul, care este un produs care nu lipsește din crescătoria mea, Glucacest, Top Formul, Sedo Plus și Tricogo. Deci mă uit pe cartea, pe catalogul de pregătire și selectez ce cred eu că este ok și îmi fac un program al meu de pregătire. Iar recuperarea este, în primul rând, depinde de concurs. La concursul de extrem încerc, când porumbeii vin acasă, să le ofer o hrană bogată în semințe mici, alune și cel mai important după concursuri de extrem și maraton, eu zic că Protein Plus cu chefir este combinația pe care eu o folosesc pentru recuperare și care se pare că nu dă greș pentru mine. Eu zic că această combinație este foarte, foarte bună pentru recuperare după concursurile de distanță lungă. Revenind la subiectul de selecție al puiilor, vreau să spun că puii sunt jucați aproape tot programul din campionat, deci am unii care îi joc 8 viteze și alții care îi joc fondul și 4 viteze plus etapa de 350 de km. Acum haideți să punem în practică tot ce am vorbit aici și să mergem în crescătoria mea, să vedem câțiva porumbei care mie mi-au adus satisfacții
enorme și să administrăm porumbeilor masa de lucru. Acum suntem într-una din crescătoriile mele, mai exact în crescătoria de zbor. Suntem în compartimentul masculilor, deci acum porumbeii de zbor sunt separați, aici masculii. Sunt la număr de 19 masculi și aș vrea să vă prezint câțiva care mi-au adus rezultate notabile. Crescătoria în care ne aflăm are 4 compartimente, 2 prevăzute pentru zbor, unul prevăzut de pui și unul prevăzut de reproducție. Ea are 11 metri lungime pe 4 lățime. Prima pasăre care vreau să vă prezint este porumbelul Skittle, așa zic eu. Poate unii dintre voi o știți, îl mai cunoașteți. Acest porumbel este singurul care l-am oprit în lotul de zbor pentru categoriile de distanță scurtă. Mi-a fost prea drag ca să-l dau. Seria este 517-931. A obținut locul 3 pe județul Cara-Severin la concursul de demifond cu pui Kirchberg, 397 de kilometri. Este un porumbel favorit pentru mine la compartimentul de masculi. Aici este Nordhausen, favoritul pentru etapele de extrem din 2025. El, după cum v-am spus, a jucat 2 etape de extrem la vârsta de ani de zile și la pui 2 fonduri, fiind iarlingul cu cei mai mulți kilometri din 2 etape de extrem în zona de vest a României. Puteți să vedeți și seria 204162. Aici suntem în al doilea compartiment. Este prevăzut pentru porumbei de zbor, dar anul acesta îl voi folosi pentru cei de reproducție, deoarece nu am un numeric așa mare la lotul de zbor. Este un compartiment în care găzduiesc acum 10 perechi de reproducție. Aici vă prezentăm campioana provinciei de vest la tineri columbofili pui. Ea și-a făcut norma cu etapa de fond de 552 de kilometri, la care au sosit în prima zi doar 13 porumbei, ea fiind pe locul 10. A fost premiată și în cadrul expoziției naționale de la Alba Iulia, la etapa cu pui de 552 de kilometri, o etapă cu vânt din față de 40 de km la oră. Este o femelă superbă. Seria este aici vă prezentăm vedeta crescătoriei și favoritul meu, cel mai bun porumbel al meu din cariera de columbofil, cu cele mai bune rezultate și eu cred că acest porumbel se naște foarte, foarte rar. Este Thor, campionul provinciei de vest, campionul județului Cara-Severin, porumbel care a câștigat nenumărate trofee la maraton, extrem, are și normă viteză, a ratat și categoria AS național matur la o etapă, putea să fie în top 3 național, dar are locul 3 Berlin, locul 3 Berlin palmares, locul 2 Berlin Tineret 2023, locul 2 AS maraton maturi 2024, locul 1 palmares maraton matur 2024, locul 1 tineri columbofil județean, locul 1 provincial tineri columbofil 2024, locul 3 maraton tineret 2023 și multe alte rezultate care nu le rețin acum să vi le spun, dar este favoritul meu și porumbelul care l-am retras la reproducție, fiind proaspăt pensionar și este acum în pereche cu mama campioanei provinciale la tineri pui. Acum suntem în compartimentul care este conceput pentru pui, pentru a zbura pui cu județul, deci din acest compartiment am jucat pui pe planul județului 2 ani de zile la rând și am obținut rezultate remarcabile. Acum în el avem femelele de zbor,
22 la număr, dintre care 21 sunt pentru maraton și o femelă pentru concursurile de fond. Este un compartiment din care, după cum am spus, am obținut rezultate remarcabile. Vă mulțumesc pentru vizita acordată crescătoriei mele și pentru timpul care l-ați petrecut aici și vă urez tuturor columbofililor un sezon 2025 de vis, așa cum își dorește fiecare.